Parcul Strand are potențial, dar nu neapărat și soluții. La fel ca băncuțele, podul peste lac pare a nu mai fi renovat de ani de zile. Rugina se vede la fiecare centimetru. Autoritățile asigură că parcul va fi renovat curând. Se vor reabilita mobilierul și locurile de agrement. Din cauza birocrației, însă, lucrările ar putea începe abia la sfârșitul anului. Acum aproximativ o săptămână a fost semnat contractul de finanțare pentru modernizarea parcului Strand. Este vorba de o lucrare evaluată la aproape 7 milioane de lei vechi, din care aproape 4 milioane jumate este finanțare nerambursabilă. Termenul de implementare a lucrărilor este de 15 luni. Imediat după semnarea contractului de finanțare, au fost demarate și se derulează în prezent procedurile legale privind achiziția lucrărilor de execuție. Cei nostalgici care încă se mai plimbă prin parcul Strand au încredere că lucrurile se vor îmbunătăți. Au văzut în ultimul timp ceva mișcare în aranjarea locurilor de relaxare, dar cred că mai sunt multe de făcut. Curățenie, nu știu ce să mai zic, așa. Drumurile, da, asfalturile. Se așteaptă ca după refacerea parcului să merite banii investiți și efortul și mai ales ca oamenii să aibă și mai multe posibilități decât să stea doar pe bănci.